Noi chimicale eterne au fost descoperite în apele din Arctica pentru prima dată. Chimicalele PFA, substanțe per- și polifluoroalchil, sunt folosite în multe produse de uz casnic. Deși efectele substanțelor PFA asupra sănătății oamenilor sunt încă dezbătute, acestea au fost depistate în trecut în alimente și apa potabilă, precum și multe ape navigabile. Studiind apele din Arctica, cercetătorii au descoperit recent 29 de tipuri diferite de substanțe PFA. Îngrijorător este că substanța HFPODA a fost depistată pentru prima oară în aceste ape. HFPODA a fost inițial dezvoltat drept o alternativă ecologică la substanțele PFA. Însă substanța este acum criticată pentru efectele negative pe care le poate avea asupra sănătății oamenilor și a naturii. Niveluri mai ridicate de PFA au fost depistate în apele care curg din Oceanul Arctic în comparație cu apele care curg din Atlanticul de Nord, sugerând că aceste substanțe au ajuns aici prin surse atmosferice. Există peste 5.000 de chimicale PFA, iar unele au fost asociate cu boli ale ficatului sau cancer. Tocmai de aceea, multe au fost eliminate din procesele de fabricație, inclusiv substanța care ar fi trebuit să fie înlocuită de HFPODA. Deși multe substanțe toxice PFA au fost interzise, va fi nevoie de mii de ani înainte ca acestea să se descompună în mediul înconjurător.